taci. Ce faci, mă, tank, mă? Up! Deci, da, ne ține minte 172, da? Ține minte 172. Bă, tu nu au să ții minte și atât? De, că sunt eu șmecher, da, ții minte. Al dracu, nu mai se scoțea, nu, că da, băi. Ticket top 6-4. Withdraw illegal in here. Am about 30 seconds ago.